După crimele oribile comise la Bucea, Uniunea Europeană impune noi sancțiuni Moscovei. Printre altele, patru bănci rusești cheie au tranzacțiile blocate, iar navele rușilor nu au voie în porturile Uniunii. În țară, autoritățile pregătesc măsuri pentru sprijinirea populației afectată de scumpiri, cum ar fi persoanele cu venituri mici și elevii. Însă actul normativ va fi prezentat săptămâna viitoare. Și un incendiu puternic a distrus o bucată din Parcul Național Văcărești din capitală. Andreea Esca vă prezintă știrile Pro TV. Bună seara și bun găsit la știri. Mă tem că vom descoperi multe atrocități comise de Rusia în Ucraina, a declarat astăzi șeful NATO, drept reacție la imaginile înfiorătoare cu oameni uciși zăcând pe străzi sau aruncați în gropi comune în Bucea, lângă Kiev. Totodată, Pentagonul și NATO anticipează o ofensivă rusă majoră în estul Ucrainei, imediat ce trupele se vor reorganiza și realimenta. De asemenea, Kievul avertizează că Moscova pregătește o provocare gravă în Mariupol cu intenția de a da vina pe trupele ucrainene. Președinta Comisiei Europene va merge în zilele următoare la Kiev pentru a discuta cu președintele Zelenski. Atenție, urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. În Bucea sau Irpin au pus stăpânire jalea și stupoarea. Пожалуйста, я вас прошу, сделайте. Это я, говорю, украинская жінка. Украинська жінка, мать двоих детей и внука, чтоб не было горя никогда никому. Никому. Ні українцям, ні русським, ні всій землі, планеті все. Я прошу, я хочу світ, я хочу жити. Serhei Matuica a văzut oror de nedescris în ultima lună. El este unul dintre cei care au strâns trupurile celor torturați și uciși în Bucea. Nu mai avem mașini, de fapt, toți atrilele, toți golul, toți razorvane. Trupurile unor oameni uciși cu brutalitate au fost scoase din pivnița transformată de invadatori în bază temporară. We watched as the binds that were holding their hands behind their back were cut. These bodies are now being taken away for burial. About 30% of them were women and children. Раздели меня на голову. Знущались надо мной. 19 марта же зробили це. Їх тут багато було. І ось у цьому домі. Această femeie le-a arătat jurnaliștilor trei morminte săpate în grabă, chiar lângă blocul ei. Spune că sunt îngropați acolo trei bărbați împușcați la întâmplare de ruși. Російські солдати. A fost martoră la executarea vecinului ei. Просто этот самый в голову сзади. Він даже не ожидав. Він нічого не міг даже сказати. Ми тільки чули із мужем хлопок. Și alții au fost împușcați la întâmplare, spun martorii. Вони його застрелили ще добавок со шогори таким. Муха називаючи, я не знаю. Що там далі було, ніхто нічого не знає. Все, що? Це тільки от сьогодні знайшли. Imagini din satelit analizate de cotidianul The New York Times infirmă convingător teza Moscovei, potrivit căreia scenele de oroare au fost regizate de ucraineni după retragerea trupelor ruse, adică după 30 martie. Imaginile din satelit realizate începând din 9 martie arată că trupuri neînsuflețite zăceau pe străzi încă de atunci, exact în locurile unde au fost găsite acum. Potrivit armatei ucrainene, responsabilă de masacrul din Bucea ar fi unitatea 51-460, parte a celei de-a 64-a brigăzi motorizate a armatei ruse. Sunt soldați tineri veniți dintr-un sat din estul Siberiei, de la granița Rusiei cu China și Coreea de Nord. Unitatea respectivă a fost staționată în Bucea, o confirmă și activiștii independenți care au publicat datele personale ale 1600 de soldați și ale comandantului lor. На Яблонського з вулиця, скільки тут, 200 метрів. От 12 чоловік лежали убитих наших. І гражданські ж, молоді хлопці. То і на мотороллері, то машини. Кілометр. От, 15 машин по дорозі, все це. Ну, страшно. Не знаємо, як його восстановлювати, як придається. Președintele Zelenski a venit să vadă cu ochii lui ce s-a întâmplat la Bucea. A fost prima lui apariție publică în afara Kievului de la începutul războiului. Scene similare sunt și în Irpin. Suferința și distrugerile sunt imense. Wenn ein Kind als erste Worte Panzer und Schießen sagt, das ist beängstigend. Tank. You can't understand Russians. You know, it's like it seems like when this is something beautiful, they try to guess how many rockets they need to destroy it.
Ucrainenii se tem însă că orașul Borodianca ar putea fi cel mai grav afectat din regiunea Kievului, unde numărul civililor masacrați ar putea fi mai mare decât în Bucea. În sudul Ucrainei, Nicolaev și împrejurim, ofensiva rusă continuă și nimeni nu e în siguranță. În acest vast spațiu deschis e liniște și pace, dar e doar o aparență. Down here, John, down here. Keep on rolling. You see it over there? We've had two incoming rounds responding to artillery that's been firing in the Russian directions. Those shells came pretty close to us. Hit and run. Okay, okay. All right, we're trying to get out of this area as quickly as possible. Our other car completely destroyed. Dacă până săptămâna trecută exodul civililor pornea din Kiev, Nicolaev or Harkov, acum valurile de refugiați pleacă din est și din sud, unde se va concentra în săptămânile următoare campania rușilor. Do you know where you're going? Do you have a plan? Не знаю. Где-то едем. Думаем вернуться. Переждать как-то. Живыми остаться. Disperați că le vor rămâne copiii de izbeliște dacă ei sunt uciși ori se pierd unii de alții în haosul unor atacuri, o mamă a scris cu markerul pe spatele fetiței ei de 2 ani și câteva luni numele copilei și datele de contact. Atrocitățile din Bucea și din alte locuri nu pot rămâne fără răspuns, a declarat și Ursula von der Leyen. Șefa Comisiei Europene a anunțat al cincelea val de sancțiuni împotriva Moscovei, printre care blocarea totală a tranzacțiilor pentru 4 bănci rusești cheie, precum și interdicție pentru navele deținute sau operate de ruși în porturile Uniunii Europene, cu excepția produselor alimentare și energetice. De asemenea, sunt limitate importurile Rusiei în materie de semiconductori de înaltă tehnologie. După ce ororile din Bucea au îngrozit lumea, occidentalii și-au năsprit criticile la adresa lui Vladimir Putin. Atenție, urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. Sub impresia copleșitoare a masacrului din Bucea, președintele Statelor Unite a repetat că Vladimir Putin ar trebui judecat pentru crime de război. This guy is brutal, and what's happening in Bucha is outrageous. Up to Allah. No, I think it is a war crime. The president was careful to say he does not see this as genocide. Many Ukrainians believe that it is. We have seen atrocities. We have seen war crimes. We have not yet seen a level of systematic deprivation of life of the Ukrainian people to rise to the level of genocide. And that's something we will continue to monitor. There is not a mechanical formula for this. Is it your sense that the atrocities that we're seeing in Bucha are based on orders coming from Putin or his senior military officials? Even before the invasion happened, we shared information that Russia was intending, as a matter of policy in this war, to kill dissidents, to kill those who caused problems for the occupation, and to impose a reign of terror across occupied territory. That is what we are seeing play out. So no, we do not believe that this is just a random accident or the rogue act of a particular individual. We believe that this was part of the plan. Și Polonia și-a înăsprit poziția, iar șeful guvernului a criticat explicit atitudinea președintelui francez. Macron a continuat să discute cu Putin și după izbucnirea războiului și s-a ferit să-l declare pe liderul rus criminal de război. Panie președinte Macron, ile razy negocioval pan s Putinem? Co pan osiągnął? Nie debatuje, nie negocjuje. Zbrodniarzy trzeba zwalczać. Z Hitlerem nikt nie negocjował. Negocjowalibyście z Hitlerem? Negocjowalibyście ze Stalinem? Panie kanclerzu Scholz, Olafie, to nie głosy niemieckich biznesów głośno słyszane w Berlinie. To głos tych niewinnych kobiet i dzieci. Pani kanclerz, milczy pani od początku wojny. Tymczasem to właśnie polityka Niemiec przez poprzednie kilkanaście lat doprowadziła do tego, że Rosja ma dziś siłę.
Într-adevăr, tăcerea doamnei Merkel este asurzitoare, dar prin vocea purtătorului ei de cuvânt, fostul cancelar și-a menținut decizia din 2008, când a blocat aderarea Ucrainei la NATO. În schimb, actualul președinte al Germaniei, ministrul de externe din 2008, dar și după 2013, și-a recunoscut greșelile din politica de apropiere de Moscova. Nord Stream 2 a fost în mod clar o greșeală. Am vrut să construim poduri în care Rusia nu mai credea și despre care partenerii noștri ne-au avertizat. Evaluarea mea a fost că Vladimir Putin nu ar accepta ruina completă, economică, politică și morală a țării sale pentru nebunia sa imperială. M-am înșelat, a declarat președintele german ziarului Tagesspiegel. În altă ordine de idei, Moscova își regrupează trupele și pregătește o ofensivă amplă în estul Ucrainei pentru a încerca să controleze în totalitate Donbasul. Este concluzia statului major al armatei ucrainene. Potrivit acestuia, se înregistrează mișcări de antrenament și echipament militar pe teritoriul Belarusului. Și analiza Pentagonului confirmă că Moscova intenționează să detașeze 10.000 de soldați în estul Ucrainei. Purtătorul de cuvânt al Pentagonului a insistat că nu e vorba nici de cum de o retragere, ci de o repoziționare a forțelor ruse pentru a se reorganiza și a realimenta. And then push those troops back in. These guys are not going home, I guess is the main point. We do have indications that the Wagner group is trying to recruit fighters from mostly from the Middle East to apply them in the Donbass. And that is where the Wagner group has been active for a lot of the last 8 years. Dar și rezerviștii ruși de până în 60 de ani sunt vizați de noul ordin de mobilizare dat de Kremlin. Iar concentrarea luptelor în est și sud nu înseamnă că în restul Ucrainei va fi liniște. All indications are that Russia will seek to surround and overwhelm Ukrainian forces in eastern Ukraine. During this renewed ground offensive in eastern Ukraine, Moscow will likely continue to launch air and missile strikes across the rest of the country. Drag popor român, împreună trebuie să-i oprim pe cei care vor genocid în Europa. Este principalul mesaj transmis de președintele ucrainean în discursul ținut aseară în fața parlamentarilor români, la doar câteva ore după ce văzuse cu ochii lui imaginile sfâșietoare ale masacrului din Bucea. Vizibil afectat de scenele de o cruzime inimaginabilă, Zelenski le-a mulțumit românilor pentru bunătatea cu care i-au primit pe refugiații din Ucraina. Atenție, urmează imagini și detalii care vă pot afecta emoțional. Назва нашого міста Буча завжди увійшла в світову історію, в історію воєнних злочинів, в історію винищення людей. Станом на цей час відомо більше, ніж про 300 закатованих, розстріляних чи інакше вбитих мирних людей Буч. Звичайних мешканців звичайного міста поруч з Києвом. Їм зв'язували руки за спиною, бували пострілом по тилицю або в око, вбивали просто на вулицях. Astfel a descris președintele ucrainean masacrul de la Bucea. Volodymyr Zelenski a prezentat necenzurat scenele îngrozitoare în plenul Parlamentului României pentru ca întreaga lume să vadă atrocitățile comise de invadatorii ruși. Великі румунські народи, ми разом маємо зупинити цих неадекватних людей, які звикли до безкарності і тому вирішили, що їм дозволено абсолютно все. Ми разом маємо зупинити тих, хто хоче геноциду в Європі. În discursul său, Volodymyr Zelenski a asemuit rezistența poporului ucrainean în fața regimului cotropitor rus cu răsturnarea dictatorului Ceaușescu de către poporul român în 1989. Mi-am adus aminte de morții de la Revoluție din România, care zăceau la fel pe străzi, împușcați, executați de dictatură. Asta nu mai este armată. Asta este hoarda sălbatică de ticăloși și ucigași. Cu fața împietrită, Zelenski a cerut judecarea și pedepsirea celor vinovați de crimele de război din Ucraina în condițiile în care Vladimir Putin nu dă semne că ar opri invazia. Acest cimpanzeu sângeros, cum l-am numit, este capabil de absolut orice. Președintele ucrainean ne-a cerut ajutorul. Printre altele, a menționat închiderea porturilor pentru navele rusești și oprirea oricărei activități economice cu Rusia. Un embargo economic și izolarea totală a țării invadatoare ar pune punct acestui război, este de părere Zelenski. Саме на території України вирішується доля всієї східної центральної Європи, Чорноморського регіону. Тому захистити свободу України, захистити свободу українців – це гарантувати безпеку Європі. Cel mai important mesaj a fost că Ucraina, România și Moldova
nu au altă cale decât să fie solidare în fața agresiunii ruse. A spus-o limpede, a spus-o foarte clar, soarta noastră este și soarta voastră. Volodymyr Zelensky nu a uitat să mulțumească poporului român pentru ajutorul acordat refugiaților. Наша доля бути захисниками свободи у нашому регіоні. Наша доля бути разом в європейській сім'ї. І я вірю, що вже дуже скоро зможу звернутися до вас чи зі словами вдячності за підтримки Румунії вступу України в Європейський Союз. Слава Румунії! Слава Україні! După ce majoritatea țărilor Uniunii Europene au expulzat zeci de diplomați ruși, Ministerul nostru de Externe a anunțat în urmă cu puțin timp că a luat aceeași măsură. Astfel, România a declarat indezirabil pe teritoriul țării noastre 10 diplomați care activează în cadrul Ambasadei Federației Ruse la București, având în vedere că activitățile și acțiunile acestora contravin prevederilor Convenției de la Viena privind relațiile diplomatice din 1961. Asta înseamnă că cele 10 persoane trebuie să părăsească România de îndată. Decizia a fost adusă la cunoștință ambasadorului Rusiei la București, Valeri Cuzmin, convocat la sediul MAE. Cu această ocazie, oficialii români au condamnat din nou crimele comise la Bucea și în alte localități din Ucraina. În acest timp, mulți refugiați ucrainieni se întorc în țara lor după ce au stat o perioadă în România. Câți au traversat granița de la noi spre casă, aflați imediat. În țară, deși prețurile cresc de câteva luni, coaliția de guvernare a finalizat abia astăzi, cel puțin declarativ, pachetul de măsuri menite să sprijine populația afectată de scumpiri. Astfel, de luna viitoare ar trebui ca persoanele cu venituri mici, elevii și transportatorii să primească ajutor de la guvern. Actul normativ nu este însă gata, ci va fi prezentat de premier săptămâna viitoare. Liderii coaliției de guvernare au stabilit că din luna mai elevii cu burse sociale să primească un ajutor lunar de 150 de lei pentru haine și rechizite. Măsura ar urma să fie valabilă până la finalul anului, iar un ajutor este prevăzut și pentru familiile cu venituri mici, vârstnicii cu pensii sub 1500 de lei, persoanele cu dizabilități și familiile monoparentale. Aceștia ar urma să primească în jur de 250 de lei la fiecare două luni pentru a-și cumpăra alimente sau pentru a-și plăti utilitățile. Trebuie venit cât mai repede cu aceste măsuri. Cât mai repede, domnule președinte? Răspund că într-o săptămână, două, multe au fost discutate în spațiu public, cele cu voucherele, cele cu vedem la transportatori, cum facem deducerea pentru anumite accize și distribuitori. Toate intră în acest pachet, sprijin pentru România. Norma de hrană pentru bolnavii din spitale ar urma și ea să crească de la 11 la 22 de lei, iar tichetele de masă primite de mulți angajați pe lângă salariu să ajungă la 30 de lei în loc de 20 cât valorează în prezent. De asemenea, transportatorii care alimentează în țara noastră ar urma să-și deconteze acciza la carburant chiar de luna viitoare. Și salariul minim ar urma să crească, însă doar voluntar. Companiile vor avea de ales dacă le vor suplimenta veniturile celor care primesc salariul minim pe economie cu 200 de lei, iar acești bani în plus nu vor fi impozitați. Nu sunt în măsură a vă spune în momentul de față, atât timp cât există în momentul de față încă în analiza aceste măsuri. Și ele vor fi anunțate public de premier și de membrii coaliției luni. O altă măsură este ca firmele care au în derulare proiecte de dezvoltare locală blocate în acest moment de scumpirile la materialele de construcții să primească diferența de preț de la stat, cel mai probabil din fondurile de investiții. Acest pachet de măsuri va costa aproape 17 miliarde de lei, iar jumătate din sumă ar putea veni din fonduri europene. Forma finală a măsurilor va fi anunțată de premierul Nicolae Ciucă abia săptămâna viitoare. Banii se scumpesc din nou și vom plăti rate mai mari la creditele în lei. Primii afectați sunt cei care au rate calculate în funcție de indicele ROBOR. Banca Națională a crescut din nou dobânda de referință de la 2,5% la 3%. Este a cincea majorare a dobânzii față de ianuarie 2021 și nu este ultima. Motivele pentru această decizie țin de scumpirile în lanț accentuate și mai mult de războiul de la graniță. La începutul anului trecut, dobânda de referință era la un minim istoric, 1,25% pe an. Acum a ajuns deja la 3%. Bugetul de cheltuieli pentru rată o să crească, adică vom aloca mai mulți bani pentru a ne plăti ratele. Banca Națională o să crească dobânzile oarecum lent. Deci dacă noi acum avem inflație de, să spunem, 8,5-8,6%,
nu vom ajunge la dobânzi de 1,5-1,6 probabil anul acesta. Odată cu dobânzile mai mari, cei care își doresc un credit vor putea împrumuta sume mai mici, iar cei care au rate deja trebuie să se gândească la soluții pentru a ține cheltuielile sub control. Cei care au credite mai vechi, acordate înainte de apariția RCC și sunt în continuare pe robor, primul pas pe care ar trebui să-l facă ar fi să meargă la bancă să ceară trecerea de pe robor pe RCC. Astfel vor câștiga cel puțin 6 luni de dobândă mai mică, dar pentru a salva creditele pe termen lung, cel mai bine ar fi să-și mute creditele pe o dobândă fixă. De exemplu, la un credit ipotecar de 250.000 de lei raportat la robor, un român plătea anul trecut o rată de 1.367 de lei. Acum, rata este de 1.855 de lei, cu aproape 500 de lei mai mare. Dacă robor ajunge de la 4,62% în prezent la 6%, atunci omul va plăti lunar peste 2.100 de lei. Cine are un credit tot de 250.000 de lei, dar cu dobândă raportată la alt indice, la IRCC, se află într-o situație mai bună. Ratele au scăzut în ultimul an și acum au ajuns sub 1.400 de lei. De la 1 iulie însă, IRCC va crește și el la 2,65% de la 1,86% cât este în prezent, ceea ce înseamnă că rata se va majora cu 125 de lei. Se așteaptă ca dobânzile să crească și mai mult în următoarele luni, 3, 6, 12 luni. Creșterile de dobândă se vor vedea imediat la creditele vechi, cu dobândă variabilă dependentă de robor, și abia la sfârșitul anului și la creditele luate după luna mai 2019 și cele din oferta actuală a băncilor cu dobânzi variabile dependente de IRCC. Potrivit Băncii Naționale, dobânda de referință mai ridicată vine ca urmare a incertitudinilor foarte mari legate de războiul din Ucraina. Acum, economiștii instituției spun că inflația va fi peste 8,5, cât am avut deja, ba chiar va ajunge dincolo de 11%, cât era estimarea anterioară pentru următoarele luni, iar asta se va întâmpla din cauza prețurilor la carburanți și la alimentele procesate. Laura Culiță, Pro TV. A fost panică în această dimineață la metrou pe magistrala 4. Aproape 300 de persoane au rămas blocate în subteran după ce o garnitură s-a defectat. Călătorii au stat 10 de minute în beznă și au fost evacuați de pompieri printr-un tunel lung de 200 de metri. În acest timp, linia a fost deconectată de la electricitate. Deocamdată nu se știe din ce cauză s-a defectat garnitura, însă, potrivit unor surse din rândul pompierilor, trenul s-a oprit pur și simplu între stații și nu a fost vorba de un incendiu. V-ați întrebat vreodată cum ar fi să câștigați bani și să nu faceți nimic? Pentru mulți angajați de la stat, acesta este un stil de viață. Merg la birou, stau și la finalul lunii încasează salariul. Un asemenea angajat nu are cum să fie competent, astfel că incompetența lui produce și datorii uriașe, pe care le plătește statul, adică noi, contribuabili. Campania știrilor Pro TV Statul Degeaba ajunge astăzi la Centrul Național de Învățământ Turistic, o instituție care stă pe un patrimoniu uriaș. A trebuit să se ocupe de educație, dar nu prea iese. Este însă un loc în care oameni care au ajutat diferite partide au primit un post călduț. CNIT, Centrul Național de Învățământ Turistic, acționar este statul român prin Ministerul Economiei. Se ocupă de cursuri pentru bucătari, ospătari, cameriste, sau cel puțin așa ar trebui să se întâmple. În ultimele luni am vizitat CNIT de mai multe ori. De fiecare dată sălile de curs erau pustii. Instituția are 19 angajați cu șef numiți politic. Până de curând la conducere a fost Cristian Petrescu, fost deputat, fost ministru al turismului și președinte PMP București. În toamna anului trecut i-am solicitat un interviu, dar nu a vrut să răspundă în fața camerei de filmat, ci doar în scris. La birou l-am găsit atunci pe directorul adjunct Florin Cotorobai și el numit pe funcție fără niciun concurs. Este o numire politică? Cotorobai nu are pregătire în turism. A lucrat în vânzările de băuturi alcoolice. Am intrat în toate hotelurile, toate restaurantele. Nu știu dacă se poate contoriza într-un fel. Pe studii nu, dar ce se întâmplă acolo, da. Înaintea alegerilor din 2020, Cotorobai, bugetar, a împrumutat partidul condus de Victor Ponta cu 400.000 de lei. Ați împrumutat Pro-România cu 400.000 de lei? Da. De ce? Sau v-am mai spus. Cum? Să mă dă un suport, da? Dacă dumneavoastră m-ați fi rugat să fac același lucru și eram prieten, da, aș fi făcut fără nicio problemă. Atâta timp cât eu sunt prieten cu dumneavoastră
și îmi solicitat acest lucru. De unde ați avut atâția bani să împrumutați un partid politic? Am împrumutat și eu la rândul meu. CNIT stă pe o avere uriașă. Conform raportului administratorilor, valoarea clădirilor și a terenurilor se ridică la 225.964.319 lei. Clădiri și terenuri într-o zonă extrem de scumpă a capitalei. Multe dintre terenuri sunt pârloagă. Averea CNIT este amplasată lângă Romexpo, în cea mai scumpă zonă din capitală. Peste 60.000 de metri pătrați de teren, două hoteluri, restaurante, bază de agrement, săli de cursuri, amfiteatru, toate moștenite din comunism. Pe vremuri, CNIT avea mii de absolvenți în fiecare an. În 1998, centrul a încheiat cu o firmă privată un parteneriat pe 30 de ani, prin care a delegat administrarea bunurilor deținute, cele două hoteluri, restaurantele și terenul. Cota CNIT în asociere era de 40%. În anii următori, contractul s-a prelungit până la 74 de ani, iar cota CNIT a scăzut la 15%. Firma privată s-a angajat să investească în amenajarea celor două hoteluri. În 2020, Curtea de Conturi analizează activitatea CNIT și ajunge la concluzia că Societatea Centrul Național de Învățământ Turistic și-a realizat obiectivul de activitate în proporție de doar 2,4% în 2017 și 0,7% în 2019, adică an la rând n-a făcut nimic. Angajații și-au luat însă salariile. Ion Antonescu era director în acea perioadă. De ce mă filmați? Păi am să vă adresez și dumneavoastră niște întrebări. Câte cursuri s-au întâmplat pe mandatul dumneavoastră? Câți absolvenți au fost? E greu să vă dau cifre, dacă îmi trimiteți întrebări, vă pot... Da. Cât a fost mandatul dumneavoastră aici? Probabil că aproape 4 ani. În toamna anului trecut, Antonescu era consilier juridic și reprezentant al CNIT în asocierea cu firmele private. Raportul Curții de Conturi arată că în asociere CNIT, instituția statului, are o pierdere de aproape 13 milioane de lei. Raportul a fost contestat în justiție de CNIT. A pierdut în prima instanță, acum a făcut recurs. În noiembrie anul trecut, Cristian Petrescu a fost înlăturat din funcție și înlocuit de Cotorobai. M-am întors. Și dumneavoastră, de ce nu vreți să vorbiți, să ieșiți să vorbiți cu mine? Mă repet, am treabă acum și nu pot să vorbesc pe acest subiect. 1, 2, nu am acest mandat să fac. 3, orice solicitare transmiteți-mi scris. Arătați-mi ceva, ce se întâmplă activitatea. Nu am ce să vă arăt astăzi, acum. Apare și fostul director, Cristian Petrescu. Vă salut, Alex Dimase. Îmi pare bine. Înțeleg că nu mai sunteți direct. Nu. Stați acum de vorbă cu noi? În general v-am zis că nu dau interviu. Anul trecut, pe când era în funcție, ministrul economiei, Claudiu Năsui, a descoperit cu surprindere că în CNIT nu se întâmplă nimic. Știți câte cursuri a făcut? Câte? Niciun. Sau aproape niciun. A început să facă puține, de o kilo. Nu face învățământ turistic. Dar ce face? Închiriază două hoteluri. Practic. O să ieșim în curând cu un raport pe ce face exact CNIT-ul. Dar nu s-a mai întâmplat nimic. Năsui a fost dat jos din funcție și în locul său a venit Virgil Popescu. N-a vrut să vorbească pe acest subiect. De curând, CNIT a fost mutat în subordinea proaspătului Minister al Turismului. Am solicitat un interviu și cu ministrul turismului, Daniel Cadariu. Jur. Am fost refuzat pe motiv că încă nu s-a făcut oficial trecerea CNIT de la un minister la altul. La începutul acestui an, m-am întors la CNIT. Petrescu era din nou director și dispus să vorbească. Veghem ca tot ce se întâmplă aici să fie legal și să nu aducă prejudicii statului. CNIT are datorii de 67 de milioane de lei. Are de recuperat 88 de milioane de lei. Sume uriașe pe care directorul nu reușește să le înțeleagă. Acum contabilitate chiar nu știu. Am solicitat un punct de vedere și firmei care administrează acum spațiile CNIT. Am fost refuzat. Acum Cristian Petrescu a fost îndepărtat din funcție, iar scaunul de director al CNIT a fost ocupat de fostul director Ion Antonescu. Datoriile încă nu au fost recuperate. Ce se întâmplă la CNIT este un tipar după care funcționează multe instituții ale statului român, cu angajați care nu fac mare lucru, dar toacă bani și lasă în urmă datorii greu de calculat, situație pe care guvernele României nu au fost și nu sunt încă în stare să o rezolve. După
După modelul englez sau olandez, și studenții români ar putea lua credite pentru taxele de la facultate. Banii nu vor veni însă de la statul român. Explicații în câteva momente. Un incendiu puternic a izbucnit în Parcul Natural Văcărești din capitală. Coloana de fum s-a văzut de la kilometri distanță, iar autoritățile au emis un mesaj ro-alert prin care le-au transmis oamenilor să ocolească zona și să le permită accesul pompierilor. În total au ars 15.000 de metri pătrați de vegetație. În urmă cu scurt timp, Garda de Mediu a anunțat că a declanșat o anchetă și a sesizat și poliția pentru a afla dacă focul a fost pus intenționat. Ajutate de vânt, flăcările s-au extins rapid. În primele minute, incendiul a cuprins o suprafață de 5.000 de metri pătrați, iar la nicio oră distanță a ajuns să se extindă pe 10.000 de metri pătrați. Din păcate, vântul puternic alimentează flăcările și îngreunează lupta pompierilor. Focul a distrus în final o suprafață de 15 metri pătrați. O coloană imensă de fum negru putea fi observată de la kilometri distanță. Pompierii au intervenit cu 11 autospeciale. Din cauza fumului, autoritățile au emis un mesaj ro-alert pentru populație, îndemnându-i pe oameni să evite zona. Traficul a fost restricționat de polițiști. A luat foc, dar de la ce? Nu știu. Asta cred că a fost o mână de oameni buni. Și păcat că aici e niște păsări foarte, foarte, foarte frumoase. Delta Văcărești are o suprafață de peste 180 de hectare și a fost declarat oficial prin hotărâre de guvern parc natural, în această zonă fiind instituit un regim de arie naturală protejată. Reprezentanții parcului natural au transmis că vor face cercetări pentru a afla cauza incendiului. De asemenea, paza va fi suplimentată, iar acolo am putea vedea în viitor și ranger care să prevină incendiile din ce în ce mai dese. Studenții români ar putea să acceseze împrumuturi pentru studii, așa cum se întâmplă de mulți ani în alte țări. Banii ar urma să vină însă din Fondul European de Investiții, nu de la statul român. Deocamdată, tinerii pot accesa bani europeni pentru studii în străinătate sau pot lua credite pentru studii, dar trebuie să garanteze cu un venit. Oana este studentă în anul 2 la Facultatea de Management și Dezvoltare Rurală. În primul an au ajutat-o părinții să-și achite taxa de studii de 3.500 de lei. Ne spune că i-ar fi fost de mare ajutor un împrumut pentru facultate. Da, l-aș fi accesat. Mai sunt situații în care, nu știu, poate vor să plătească mai multe rate, pentru că nu-și permit să dea o sumă, un avans, spre exemplu, de 1.700 de lei, cum mi s-a întâmplat și mie. În 3 zile după ce m-am înscris, mi s-a cerut acest avans și eram, stai. Ca student în România, hai să zicem, dacă te angajezi, poți să plătești jumătate sau, cel mai rău, ca să te ajută părinții, dar că să te ajute și după un timp. În alte țări, precum Marea Britanie sau Olanda, guvernul îi ajută pe studenți să își acopere taxele prin împrumuturi guvernamentale și pot accesa inclusiv împrumuturi de câteva sute de euro lunar pentru cheltuieli personale. Aceste fonduri pot fi accesate și de studenții români care vor să învețe acolo. Acei studenți care au până în 30 de ani pot accesa un împrumut care acoperă integral taxa de școlarizare pentru fiecare an de studiu, cu posibilitatea de a rambursa acești bani după finalizarea studiilor, iar dobânda fiind sub 1%. Același lucru ar putea să se întâmple și la noi, doar că nu autoritățile vor oferi împrumutul, ci Fondul European de Investiții. Nu e o inițiativă nouă, mai apare din când în când out of the blue subiectul, dar până acum niciodată nu s-a făcut un pas înainte astfel încât să găsești bănci, astfel încât să intre universitățile în povestea asta, studenții să fie atrași. În schimb, studenții au mai multe posibilități să iau un împrumut pentru facultăți din străinătate. N-am finanțat până acum studenți români la universități în România. De ce nu s-a întâmplat? La universități în străinătate este mult mai ușor să vezi un progres al absolvenților lor. Câți dintre absolvenții dintr-o anumită generație s-au angajat în termen de 3 luni, 6 luni, un an după absolvire? Unde lucrează ei? Care e nivelul veniturilor lor? Genul ăsta de informații nu prea e disponibil la universități în România. Uniunea Europeană le oferă de câțiva ani posibilitatea studenților să acceseze bani ca să-și acopere cheltuielile pentru studii. În România însă, când a fost deschisă linia de finanțare, tinerii nu au putut să ia credite pentru că nu există o instituție care să intermedieze accesarea banilor. În acest timp, piața muncii de la noi înregistrează un record de slujbe disponibile, însă nu există suficienți candidați. Numai în luna martie, firmele au pus la bătaie 40.000 de posturi pe o singură platformă de profil. La nivel național, specialiștii vorbesc despre un deficit de o jumătate de milion de angajați.
Dan Ene este proprietarul unei rețele de servisuri auto. În ultimul an, de când muncitorii au început să plece iarăși să lucreze în străinătate, îi este foarte greu să găsească oameni. O reală problemă cu tinichigii și vopsitorii, am încercat să angajăm. S-au întors mulți cu pandemia, s-au întors din locurile unde au lucrat, în Anglia, în Franța, dar așteptările lor erau mult peste posibilitățile noastre. Pregătim mecanici tinichigii și vopsitori, îl luăm și atragem pentru o anumită perioadă. Bineînțeles că după ce se pregătesc, caută ca fiecare un loc mai bun. În România există o nevoie de forță de muncă de aproximativ 500.000 de poziții. În principal, nevoia vine în zona de white collars, dar și în zona de blue collars, cum ar fi muncitori în producție, muncitori necalificați. Luna martie, după cum arată cifrele unei platforme de locuri de muncă, a înregistrat un record de oferte din partea companiilor. Cele mai multe sunt în vânzări, IT, inginerie, finanțe și logistică. Este un semnal foarte bun din partea pieței și a faptului că ne revenim un pic la ceea ce se întâmpla dinainte de pandemie. Sunt câteva domenii în care observăm că nu avem pe piață atât de mulți specialiști. Chiar și în IT, tot nu putem să acoperim întreaga cerere de specialiști. Situația în Cluj e aproape spre disperare. În Cluj avem o piață mult mai largă și mai ales în partea în care suntem acum interesați, partea de IT, partea de Android Automotive. Proiectele noastre poate au deschidere mai multe spre București. Avem poziții care sunt deschise de minim 6 luni. Luând în considerare pandemia, foarte mulți și-au dat seama că își doresc să lucreze în afara țării de origine. Vedem foarte mulți angajați care decid să lucreze în alte țări sau freelanceri care decid să lucreze mai bine din Barcelona sau din Franța. Pentru a atrage personal, companiile prognozează o creștere salarială medie de 7% pentru anul acesta, potrivit unui studiu realizat de compania de consultanță Mercer Marsh Benefits. Tot mai multe tinere aleg o carieră la bordul navelor maritime, domeniu în care lucrau până nu demult doar bărbații. Le motivează în primul rând salariul, care pornește de la 3.000 de euro și poate ajunge până la 16.000 în cazul unui comandant. Avem 2.500 de femei marinari și unele ocupă chiar cele mai înalte funcții în flota mondială. Cu această priveliște se trezește uneori Cristiana, o masterandă de la Universitatea Maritimă din Constanța. Are 23 de ani și a navigat neînfricată prin Europa, Africa și China. Tânăra este ofițer grad 3 pe o navă ce alimentează o platformă petrolieră din Marea Neagră. O altă româncă, Alexandra, este ofițer pe o navă comercială de mari dimensiuni. Ține permanent legătura cu familia și cu cei care îi urmăresc vlogul. Think about the back days when the seafarers were trapped on board years and years. Now life is a little bit simple, so less appreciated. Ca ele vor să ajungă 278 de studente de la Universitatea Maritimă Constanța. Un număr mare dacă e să comparăm cu anul 2000, când au fost acceptate fete pentru prima dată și s-au înscris 14. Aceasta este timona cu care noi menținem drumul, parcursul drumului nostru. Le motivează în primul rând salariile mari, care pornesc de la 3.000 de euro și pot ajunge până la 7.000 în cazul unui capitan și chiar 16.000 de euro în cazul unui comandant de navă. Nașa mea este comandant în momentul de față pe un pasager și, într-adevăr, ea a fost un exemplu pentru mine. Nu este greu datorită faptului că navele devin din ce în ce mai ușor de manevrat datorită tehnologiei. Dacă flota mondială a acceptat studente de la noi, care să conducă vapoare care sunt investiții de 10 de milioane de euro, înseamnă că fetele astea au convins că pregătirea lor este bună. În prezent avem aproximativ 2500 de românce cu carnet de marinar. 75% din femeile navigator lucrează pe navele de croazieră ca personal auxiliar. Contractele de muncă pot fi încheiate pe o perioadă de 8-9 luni în cazul navelor de pasageri, iar pe cele de transport 3-4 luni, cu o pauză de 2 luni acasă. Războiul din Ucraina lasă urme adânci în sufletele copiilor care își pierd părinții și pleacă spre nicăieri. Potrivit datelor Ministerului Familiei, de la începutul războiului, peste 100 de copii au intrat în România însoțiți numai de rude sau de prieteni. Au fost și 21 de copii care au ajuns singuri la granițele țării și au intrat în sistemul de protecție al statului român. Pe Artiom și pe Marina, muzica îi ajută să uite groaza pe care au trăit-o acasă la ei. Sunt frați și au fugit din Odessa fără părinți, însoțiți de un grup de femei. Aici, în centrul de îngrijiri din sectorul 3 al capitalei, și-au făcut noi prieteni și au primit o chitară și un pian. Am ajuns la
concluzia din discuții cu el că tare mult i-ar plăcea să cânte la o chitară și atunci i-am îndeplinit dorința și am văzut un zâmbet pe fața lui. Sunt frați, acum sunt și la școală, sunt în clasa 8-a. Impresionantă este povestea lui Yuri, un adolescent care a trecut singur granițele țării după ce ambii părinți au murit în război. A ajuns la frontieră, iar polițiștii l-au îndrumat către voluntarii organizației Salvați Copiii. După ce a primit asistență umanitară în Vama Isaccea, Yuri a intrat în sistemul de protecție și îngrijire pentru copiii care au intrat neînsoțiți în România. A fost nevoit să spună că, de fapt, părinții lui au murit amândoi în urma războiului și că i-a înmormântat în urmă câteva zile. Și neavând pe nimeni acolo, a fost nevoit să plece spre nicăieri. Când a început să tremure, singurul medicament, să pot spune așa, a fost îmbrățișare. Și a plâns mult, îndelung, și apoi a spus, de asta aveam nevoie. Astfel de cazuri de copii fugiți fără părinți sunt peste tot în țară. De la începutul conflictului din Ucraina și până în prezent, la nivelul județului Maramureș a fost instituită o măsură de protecție specială pentru 25 de minori ucraineni cu vârsta cuprinsă între 8 și 17 ani. Toți copiii care nu sunt însoțiți de o persoană care își poate asuma creșterea și îngrijirea copilului respectiv pot intra în sistemul de protecție specială în îngrijirea statului. Da, și avem în momentul de față 256 de copii în servicii de tip rezidențial și câțiva chiar în servicii de tip familial. Copiii care ajung fără părinți sau rude în România intră automat în sistemul de protecție și pot trăi în centrele de îngrijire ale statului până la vârsta de 18 ani. În același timp, veștile potrivit cărora trupele rusești se regrupează în estul Ucrainei și dorul de familie îi determină pe unii refugiați să se întoarcă în țara lor. Aproape 70.000 dintre ei au traversat granița din România spre Ucraina, înapoi în orașele lor sfâșiate de război. În același timp, scade numărul ucrainienilor care își părăsesc țara de teama bombardamentelor și a tancurilor rusești. În Vama Isaccea din Tulcea, mai mulți ucraineni trag după ei valize mari și unii sunt cu copii în cărucioare. Secvențele de acest fel au devenit familiare în ultimele săptămâni. Doar că acești oameni nu fug de război, ci se întorc la el. They are my family. Two sons, husband is silent, no bombing in Izmail. La începutul războiului, traficul prin această vamă era într-un singur sens. Acum o lună, într-o singură zi, au venit în România peste 30.000 de refugiați. În ultimele 24 de ore, în schimb, au fost puțin peste 7.000. La vestea că Rusia își îndreaptă campania militară spre est, așa cum se vede pe această hartă a zonelor de conflict din Ucraina, tot mai mulți ucraineni decid că este momentul să se întoarcă acasă. Bacul tocmai a plecat de la Isaccea spre malul ucrainean. Sunt aproximativ 15 mașini și cam 50 de persoane. Aceasta este imaginea de ansamblu a ceea ce se întâmplă de câteva zile. Tot mai multe femei aleg să se întoarcă în Ucraina. Potrivit poliției de frontieră, aproximativ 69.000 de ucraineni s-au întors prin vămile românești în țara lor. Sunt soții cărora le este dor de bărbații lor, părinți care simt lipsa copiilor și copii care nu și-au mai văzut de peste o lună tații. We miss our relatives. For example, I miss my husband, so I can't stay for a long time in another country. And we have to work, we have to live in our city, in our country. Unii se întorc pe jos în țară așa cum au venit, alții sunt cu mașinile. Se tem pentru siguranța lor, dar vor să fie acasă cu familia. It's dangerous, yes it is, but at the moment it's really calm up there, so I hope everything will be okay. My mother there. Întorc pentru că care sunt mai aproape de graniță, bănuiesc. În ultima perioadă, numărul persoanelor care intră în România a scăzut, iar cel care ies din România spre Ucraina a crescut. De la începutul războiului în Ucraina, în România au venit în jur de 625.000 de ucraineni. Acum, la noi în țară, sunt aproximativ 85.000. Deși se instalează primăvara cu alaiul ei de flori, foarte multe parcuri din București par abandonate. Au mobilierul degradat, copacii plini de crengi uscate, iar spațiile verzi neîngrijite. Și nu sunt bani nici anul acesta pentru refacerea lor. Se vor face câteva dezinsecții și cam atât, în condițiile în care capitala are doar 10 metri pătrați de spațiu verde pe cap de locuitor, aproape jumătate din cât avea acum 30 de ani. Deocamdată în parcuri au început primele tratamente pentru căpușe, dintr-un total de 4 programate anul acesta. Se desfășoară pe toată suprafața verde a municipiului București, asta înseamnă toate parcurile. Dezinsecția țânțarea adult o începem, sperăm noi, la jumătatea lunii mai, dacă vremea ne va permite.
Însă parcurile au multe probleme. Iată cum arată Cismigiul, un simbol al Bucureștiului. O mizerie mai mare ca acum n-a fost niciodată. Parcul nemăturat. Oamenii care strângeau fiecare dimineață, nu mai e nimeni. Nu mai e atractiv deloc. A fost inima Bucureștiului, plămânul Bucureștiului. E mare păcat. Copaci care au multă uscătură, iată-l și pe acelea de acolo. Parcul are nevoie de întreținere, neapărat. Anul trecut, responsabilii au evaluat arborii uscați din Cismigiu care trebuie tăiați. De atunci însă nu au mai făcut nimic pentru că nu sunt bani. În urmă cu câteva zile, o femeie a fost rănită de un copac rupt de vânt în timp ce se plimba prin parc. Nici problema ciorilor care murdăresc tot nu-și va găsi rezolvare anul acesta, deși primăria a alocat 500.000 de lei. Problema cu ciorile e una sistemică a Bucureștiului. Vara se manifestă mult mai puternic în Cismigiu, când vin cele câteva mii de ciori să nopteze. Anul ăsta, prin proiectul ales la bugetare participativă, vom avea un studiu și o serie de măsuri propuse, iar în 2023 acele măsuri vor fi testate în teren și în funcție de eficiența lor se va insista pe unele. Peste 6 milioane de lei a alocat administrația lacuri, parcuri și agrement anul acesta pentru curățenia parcurilor și încă 14 milioane pentru întreținerea lor. Capitala are mai puțin de 10 metri pătrați de spațiu verde pe cap de locuitor, în loc de 26, cât ar trebui să aibă potrivit normelor Uniunii Europene. Să fie observat nereguli în ziua votării, Organizația pentru Securitate în Europa a constatat că Victor Orban și partidul Fidesz au beneficiat de avantaje decisive în campania electorală. Publicitatea omniprezentă plătită de stat, opacitatea finanțării campaniei și suprapuneri persistente între mesajele guvernului și ale presei strict controlate au înlesnit semnificativ victoria Fidesz. De asemenea, imediat după alegeri, Comisarul European pentru Buget a confirmat că Bruxelles va declanșa sancțiuni financiare împotriva Ungariei. Motivele invocate sunt corupția și trucarea licitațiilor publice. Sancționarea Ungariei va fi realizată prin mecanismul pentru apărarea statului de drept, care permite oprirea fondurilor europene pentru țările care nu respectă principiile și valorile fundamentale europene.